Că mi-am găsit la un nou episod pe canal. În acest episod o să fac un episod, un unboxing la o kendama care mi-a venit. V-am zis că o să fac un unboxing. Kendama, o vezi așa. Am tăiat tot asta de aici, am rupt tot. Ok, da, ok. Uitați. Kendama. Și unde a fost? Gata. Pun asta. Uite aici. Ok, să desfacem. Uitați, dați-mi acum la aveți unboxing-uri. Ok. Mamă, cum se simte. Păi și cât de tare. Mamă, cum se simte. Ce să scot de aici. Tare, se scoate cam greu de aici. Uitați-o cum este, da, punem kendama deoparte. Ok. Și mai avem aici, uitați, nu mai se nimic, este goală. Avem mai niște, chiar știu ce este un plic cu un, wow, o altă de rezervă. O altă de rezervă acolo și o biluță, o mărgea. Uitați aici. O mărgea. Și ce este asta? Stickerii. Uitați aici, sticker. Ok. Un sticker mare cu kendama USA. Este de la USA kendama. Uitați acolo scrie kendama USA. Punem deoparte. Și avem aici, ce sunt astea? Instrucțiuni. Instrucțiuni, uitați. Consultați Lunar Lighthouse. Am multe instrucțiuni care ne interesează. Un plic este gol. Și hai să trecem la niște scheme cu kendama. Și să vi arăt prima dată după schemele. Unde aici? Kendama, orice kendama prima dată n-are gripul bun, uitați. Și după aia o să înceapă gripul. O să vedeți după ceva timp. O să înceapă gripul, nu o să ia luciul ăsta după aia. Uitați. Kendama este super bună. Kendama este super. Uitați, are degetare. Stați puțin. 3 degete. De 3 degete și ceva. Cu perete destul de mari, spike-ul mic, așa trebuie să aibă orice kendama spike-ul, să vă ajute. Un elefant stă destul de bine, un bird stă destul de bine. Vedeți o kendama originală, și logo-ul. Ok, hai să-i dăm numai niște scheme. Hai dăm drumul. Să încercăm să dăm niște tricuri. Cam așa arată, mai am prezentat odată. Intru destul de bine. Am ce să zic. Ok. Kendama destul de bună. Are bistoacul mare. Cupele mari. Să încercăm să rulăm aici unul. Bag în forță. Oh, mi-a căzut. Am mișcat kendama. Ok. Spike-ul să vin cum intră. Fără învârteală. E destul de bine, ia uitați. Ia să încercăm un swing. Început așa nu merge singur. Uitați kendama. Pila, nu kendama. E bine. Da, fraților. Cam asta a fost cu acest episod. Dacă vă place, dați și un like. Subscribe. Ia, nici nu e evident. Îmi rănesc inspirația, dorul de tine îmi taie respirația. Lasă
aceste strofe să vorbească de la sine. Ele îți vor spune ce gândesc despre tine. Gratiile astea îmi rănesc inspirația.